Frumos aici, foarte frumos. Malul curat, nu așa departe, apă, frumos. Plase puține, sunt și câteva plase, dar nu afectează așa de tare. Dar e frumos timpul, nu bate vântul. Frumos, foarte frumos. Dar, din păcate, în România, unde sunt locuri frumoase, apar și așa zisii pescari. Pentru că nu te poți numi pescar dacă vii și bei berea, ți-aduci vii de acasă berea, îți aduci sticla de răchie, de whisky, de ce vrei tu și lași așa. Deci gunoaiele astea n-au venit aici singure. Deci le-a adus cineva, nu? Și nu cred că au venit oameni care n-au fost la pescuit aici. Ca să vedeți ce fel de persoane sunteți. Și să vă dau și locația. Locația este între două drumuri, așa îi spune aici, între pensiunea Căunița și Liboraje. Cei care ați fost pe aici, nu vă numiți oameni. Luați-vă naibii gunoaiele când veniți, berile și asta ce vă simțiți bine pe aici și duceți-le la primul tomberon. E foarte simplu să fiți responsabili. Nu așa. Deci așa n-aveți ce căuta aici. E frumos. Iarbă verde, curat ar fi. Dacă n-ați fi voi acest indiviz. Acest indiviz care veniți și vă simțiți bine aici. În rest e frumos. Se prinde și pește. Oamenii vin. Deci niște exemple de tot rahatul. Că altfel cum să vă spun. Deci peste tot doze de bere, sticle sparte, pungi. Luați-vă naibii un sac, mă, că e o rolă de saci din aia, e 5 lei. Nu costă mult. Dar nu lăsați așa. Voi ar trebui să luați amenzi, să lucrați 10-15 ani ca să le plătiți. Uitați. Uitați-vă aici. Deci n-am 100 de metri, pe 100 de metri, uitați-vă și voi. Cei care să vedeți acest video, să vedeți ce mizerie lasă în urma lor. Da. Peste tot. Uitați un nene aici. Vedeți? Oamenii care vin și respectă natura nu fac mizerie, dar voi ăștia, halerele astea care veniți pe aici, ați avut noroc că nu v-ați întâlnit cu mine, că n-am fost în control aici. Că sigur nu vă iertam. Pentru șmecherul ăla care a fost aici, la două drumuri și ai băuit whisky. Valentine's, ăsta. Puteai să-ți iei și sticla, să o arunci la primul tomberon, că te-ai simțit bine. Ai băut cu suc de roșii, să n-ai ghereață. Da? De să vedeți? Asta este. Ăștia suntem. Vrem să facem să fie bine și... Deci aici e un bun... Ce să vă zic, nu știu. Deci sunteți... N-am cuvinte. Deci în atâta gunoi iese un cireș. Uitați ce frumos e aici. Frumos, deci superb. Superb, superb, superb. Locul, locația, tot. Superb. Dacă n-ați fi voi acești, v-am spus, voi nu sunteți pescari. Sunteți ăștia care
Așa face și acasă la voi, tot așa sunteți? Și un melme codobelc, printre atâtea gunoaie. Și rățuștele noastre aici în zonă. Și este loc, este. Avem o țară foarte frumoasă, dar dacă n-ar fi persoanele astea care își bat joc, deci nu am spus, sunt aici vreo 500 de metri și numai doze de bere, sticle de bere și toate aduse, astea n-au venit singure aici. Foarte frumos, foarte fain. Voi ăștia care ați venit și v-ați simțit bine pe aici, nu ați fost la pescuit, voi ați fost la să vă arătați cât de oameni sunteți. Închei aici, că deja mi-e un gust amar în așa când vezi că ne plângem că România nu știu ce și noi ne batem joc. Vă doresc la toți ceilalți pescari care sunteți, vă ocrotiți natura și unde mergeți la pescuit, aveți grijă. Vă doresc toate cele bune și numai fire întinse să aveți. Și să luați copiii cu voi la pescuit. Luați-i, că e un lucru foarte frumos pentru ei să... Da, din păcate să încheiem cu ce e frumos la Dunăre.